Prezintă-ne. Hai, prezint. Ăsta e Călin Boca. Da, stai cum? Boca Stelian Călin și eu Boca Maximilian Călin, ea e Miruna, care filmează. Și unde suntem? La Câinenii Mari. Și acum ce facem? Mergem la să escaladăm. Haide. Haide. Haide, mama. Hai. Dacă strânge peste 40 de milioane de like-uri, e foarte bine. Nici n-ai pretenții. Nu vrei să stai la cărtoș? Că e cald. Și apăsați și pe butonul de subscribe dacă vreți să puteți abona, să vă jucați și voi GTA Online cu mine sau Fortnite. Ce faci? Ce faci? Filmez, hai. Nu stai la cărtoș. Cred că ne-a rătăcit. Mamă, tu ce zici? Mă, încercăm să mergem pe drum și vedem. Rulota noastră duba noastră e în spate, rău de tot. Mamă, ce false e de acolo. Ia, prezintă aici un pic Ce locul. avem aici? Explică-ne. Deci aici avem ca un fel de baraj, dar de acolo de sus coboară apa. Hai! Hai! Da, mă! Hai, filmăm barajul, stai. Un fel de baraj care tot de acolo de sus, de apa aia vine și se bagă prin găurile alea și se duce tot așa. Eu dacă îl lăsam șlapul în apă, mi-l duceam complet. Hai! Hai. Tată! Hai! Mamă, serios, tot sus pe telefon, lăsați-mă! Bun. Mama, tata filmează. O să filmează? Ce animale sunt pe aici? Este o stăprioară, lup. Eu nu cred că este lup, dar cred că este lup, dar n-am auzit. Cum? Undeva vine apa. Că pe acolo, uite, este un puriaș mic. A, da. Vezi? Da. Și nu oprești, tată, da? Că filmăm vreo câteva ore. Și după aceea? Da, eu să trăsesc. Opa! Stop, opriți-vă că am văzut ceva! Haide! Uitați-vă după ușă. Am văzut parcă unul. Ce avem aici? O poieniță mică? Ce s-o zic? Hai să mergem acolo, să explorăm. Hai! O să opresc? Nu, mă! E deja Niciun deja. 4, 3, 4, 7. Adică... Ce fă poieniță frumoasă. Păi mă lași, mă! Eu mă cât vreau eu. Nu, dar era așa cât am filmat. Și 4 ore am filmat odată. Ce? Să-l oprim și o să filmăm acolo mai sus, unde e râul mai mare. Da. Sunt așa de unul spate. Oprește-te!